Bine v-am regăsit la un nou episod pe Tropical SMP. Ăsta e primul meu episod. Astăzi o să mă duc la primărie, o să-mi iau buletinul, o să mai lucrez la casă, o să în spatele vostru și o să mai vedem ce mai fac. Haideți să începem. Așa, am uitat să vă zic, salut la toți băieții și fetele care se uită acum. Vă salut. Deci hai să terminăm casa. Acum mă duc și eu niște materiale. Aici e casa lui, hai să vedem, al lui Adiro. Asta e casa lui. Asta e plotul lui Viper X. Asta e plotul lui, hai să vedem, al lui Zeno. Casa asta de tamaie a lui Emilia. Aici. Asta e casa lui Mendac. Aici avem casa lui Darius. Aici avem căsuța lui Capibara. Și asta e casa lui Neo Hacker. Deci acum să continuăm. Aici mai sunt alte ploturi, asta e casa lui Banana. Și ploturile astea de aici încă sunt libere, în afară de ăla. Aoleu. Așa. Asta e spawnul, aici spitalul. Am greșit direcția. Din păcate. Stai să mă uit repede pe hartă. Am uitat că acolo e primărie. Și aici acolo e spawnul. Asta e orașul, cam așa arată. Aici am văzut ploturi, aici mai străduțe. Te duci prin alte zone. Și alea. Deci acum ajung și eu la primărie. Îmi iau și eu buletinul, ce să-l facem. Stai un pic să văd unde-i. Acolo e poșta. Aici cred că e. Aici asta, pentru cutiile poștale. Asta sunt loturi. Acum nu știu unde e asta cu buletinurile, dar mă uit. De ce e asta? Nu prea cunosc aici așa bine. Să vedem ce scrie pe partea școalei. Cărțile astea. Uite aici în televizor. Aici sală de ședințe. Da, nu prea înțeleg ce e pe aici. Da, asta cu buletinul facem în următorul episod. Ok? Hai să mănânc și eu ceva. Așa. Aici o să fie bakery, adică da, e unde poți să iei chestii dulci, pâine și alea, să mănânci de aici. Știți voi.
Mai bine, nu mă duceam acum noaptea. Mai bine, nu mă duceam. Deci acum trebuie să mergem înapoi. Până unde stau. Din păcate... Și să continui acasă, dar stai în primul rând că trebuie să merg acolo. Să mă duc să iau niște lemn. Fac și niște paci. De aici. Și eu o să continuăm la casă. Aoleu, de ce tot vin zombie după mine? Au. Au, nu, ăștia mici. Mai bine mă duceam să dorm. Vin mai încolo să spun, nu? Mă duc să mă culc repede. Că mă moară monștri, mobii. Monștri, cum vreți să le ziceți voi? Uite, pe Janjenu. Aoleu, ce e aici la mine la casă? Așa, avem asta. Așa, hai să că mă duc să continui, mă duc să sparg cu și niște lemn. Să stai să mă duc un pic, să-mi iau, să-mi fac alt topor. Că să mă ăsta cam sparge. Nu câte să văd. Așa. Acum ne ducem. Mă duc să sparg acum un copac întreg. Să termin și o casă. Acum mă duc să termin casa. După ce am spart copacul ăsta de acolo. Și după o să în următorul episod o să mai facem alte chestii, o să facem și roleplay și alea. Următorul episod care urmează. Sper și interior la casă. Și cam atât a fost acest episod. Vă rog să dați și voi multe like-uri și la 5 like-uri vă mai aduc o dată aminte, la 5 like-uri postez următorul episod. Să știți. Pa și pa!